Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Știu că arăt cam tâmpit cu camera asta, dar s-a filmat fără facecam pe internet. Da. Va fi episodul numărul 2. Seria noastră cu Mac de Roster. Hai să începem. Oh my god. Da. Bun. Bă, de la ultimul episod, cred că am evoluat destul de mult. Am făcut și un level. Merge. Merge treaba bine rău. Tot nu avem bani, deci da. Acum vedeți, avem și o autorizație. Am dropat aseară, am dropat două la rând. E nașpa că nu se le mai dăm certificat, știți? Uitați, poate nu mă credeți. Aici, aici. De fapt, nici nu o să ce putere. Cât de știți? Scuzați-mă. Din câte știți, este oricurată autorizația. O să mergem la, nu știu, să mergem la farmă, nu știu, mă. Nu știu, mă. Băi, vreau doar la plus 3. Foarte scump. Asta e 3 capa. Bine, boss. Asta e un cap. Da, avem să dăm plus 4, dacă nu mă înșel. Că parcă e 5 cara plus 4, nu? Da, bă, băiete. M-am dat toți banii să fac, i-am luat nicio șansă. Cât nu avem. Dacă nu să-mi se ducă asta, nu o să fie problemă. Cred că așa. Că dacă le-am dropat din al 3-lea meeting, mi-a picat autorizația, din al 4-lea mi-a picat, iar și mi-a picat și cartea odată cu el. Ceea ce e foarte awesome.
Toată mi-a picat mai bun. Mi-aduc aminte de ori. De Polaris. Când era la început de 76 mi-a picat. Autorizație leu. Înainte era un event ca pergament de evoluție. Ca și pergament de evoluție. Ca să-mi evoluez autorizația. Da. Așa. Am picat autorizația. Pergament de evoluție. Carte. Mi se pare că corp rezistent. Atunci era 700k. Cu atât am dat. O, ce mai era, mă? Mi-a mai picat. Și un blindaj plus 2. Plus 2, da? Cu 2 KPV, frate. Și o grau plus 3. Ce a fost cel mai bun. Mă rog, mă pun că m-a picat și mănuși și alte porcări prin alte mă refer prin păduri. Știți? Alea. Tomatin. Da, m-am spus eu autorizația asta. Deci dacă asta ar fi metoda de a face bani, mai eficientă la nivel mic. Da. Capul meu. Ce mă enervează calculatorul. Când nu să mă opresc level, deoarece vreau să mă duc când era pe 30. La 30 o să mă opresc cu perioada. Că o să strâng bani, știți, o să-mi fac cont pe 20. O să-mi fac și un farmer mai bun. De nivel, hai să zicem, 18. Ca să am și eu la oră pe el, știți? Dacă nu sunt stare să fac post, mă rog, sunt în start, dar ieșesc că păcatele alea proste. Aș vrea să-mi cumpăr o mai muțică.
să văd. În episodul o să avem spre 23 și un pic. Da. Când eu o să fac 35 să fac la buc. Na, că să am și o teme ca lumea, știți, cum filmeze, de ce? Comedie cât de cât, adică niște apărări ca lumea. Abilități. Suflul lucrurile idei. Păi e ok. Hai ce ziceam. Nu se merge aplicat, merge chestia asta ca pe... What? Nu știu ce s-a întâmplat. Bă! Să zi, te rog, că nu mi-a aruncat cartea pe jos. Că dacă mi-a arătat cartea... Bă, nu. Merge oare? A, nu merge. Ok. Deci, bun, băieți, cam atât a fost Let's Play. Bun, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like, că mă încurajează. Veo cu atât de fiecare dată am fost Andrei. Ciao. Nu o să bag 23 sau... Na, nu nici chiar 23 să bag. Pa!